Romii au un talent fantastic, mă, și la acordeon, la vioară, la cânta voce, da? De ce nu i-a ajuns, mă? De ce nu te... De ce? Asta spune domn profesor Florian Colceag. Canalizează copilul pe ce e el pregătit și pe ce îi place, nu pe ce vrei tu. Fiecare copil să-și aleagă unde vrea să meargă. Așa este construit nou sistem de învățământ pe care domnul profesor Florian Colceag l-a lucrat timp de 10 de ani. Este cel mai tare profesor din lume considerat, da? Totul pe aplicarea fiecăruia către un anumit domeniu. De exemplu, uite, te-ai aștepta ca eu, avocat, memorie, chestii, nu știu ce, să-l pun pe Fimiu să învețe la greu. Păi, am încercat. Ăsta era un copil mediu la învățătură, în schimb, rupea stadionul, rupea sportul. Ce sport a